Bună dimineața, băieți! Astăzi avem o nouă zi de muncă. Căutam o coadă pentru grebla mea. Da? Mergem să nivelăm un teren. Avem acolo ceva grebe, dar una mi s-a rupt. Astăzi o să dispun de mai multe ajutoare și trebuie să-mi refac grebla. Da? Asta cred că e bună. O să o montez la locul feței. Vreau să vă arăt cât înseamnă ca volum 10 metri cub de pământ vegetal. Uitați-vă aici în spatele meu, aici am un camion. Da? Am venit un camion mare de asta cu tracțiune totală și mi-a descărcat. Uitați-vă ce mult face, da? Ce grămadă. Bine v-am găsit, băieți, din nou. Aici suntem la o lucrare. Aici am venit ca să îndreptăm zona asta de grădină. Pentru asta avem aici, după gardul acela viu, avem pământul vegetal și am adus mașinile. Deci, aici se vrea să se îndrepte de aici, de la placa de beton, până în gard. Da? Până aici. Aici avem o ușoară cădere și zona asta trebuie să o umplem de pământ, da? Și să o nivelăm. Am început deja să împărăștiem pe aici, da? Craca asta o să o dăm jos, da? O să o rupem și deja am început să prezentăm un pic de pământ. După aceea vom nivela, vom băga excavatorul și vom împărți aici unde lipsește, da? Haideți să vedeți unde avem pământul. Mașinile de care ne folosim și ăsta e pământul pe care noi trebuie să-l, da? Să-l băgăm în grădină. Se vede că pământul este bun, dovadă că trag muștele la el, da? Haideți să lucrăm ceva. Todavía estamos en marzo y mira, tenemos 27 grados. Eso no es normal. ¿Quién sabe lo que vendrá después? Para mañana han dado 30 grados todavía. A nosotros nos gusta, pero ya es demasiado para esta época. ¿Quién sabe lo que vendrá en julio, agosto? Para.
găsit, băieți, aici suntem. Ne găsiți din nou cu amenajarea grădinii. Așa cum v-am spus, a trebuit să creștem nivelul la sol, da? Uitați-vă cum îl avem aici și cât am aruncat pe ziua de ieri. Aici avem deja 3 camioane, da? 3 baniere de astea mari și în zona asta calculăm că mai intră 2. Da? Vreau să te rotești un pic ca să vezi cât s-a umplut. Da? Ăsta e tot pământul pus ieri. Și acum hai să vedeți de unde l-am scos. Haideți să vedeți de unde l-am scos. Aici, după cum vedeți, am avut 5 baniere, da? 5 camioane de astea mari cu 10 metri cub fiecare de pământ. Și uitați, cu mașinuța asta într-o zi, cât a putut scoate. După cum vedeți, curăț până la iarbă. Da? Încerc să curăț până la iarbă. Ăsta este un episod din amenajare grădină, da? Amenajare grădină lângă gard. Cum aplanăm un teren, da? Cum nivelăm un teren cu pământ vegetal. Vă rugăm frumos, dacă v-a plăcut video, să vă subscrieți la nostru canal, da? Reușit să umplem terenul până în zona aceasta, dar ca să terminăm, mai avem ceea ce vedeți lângă mine. Noi calculăm că în zona asta mai avem nevoie de cel puțin 2 camioane, da? Vorbim de 20 de metri cub de pământ, da? De pământ vegetal. De curios, vreau să vă arăt cum am lăsat zona în care am avut 5 camioane. Vreau să vedeți neapărat cum a rămas zona în care am avut descărcate 5 baniere, da? 5 balene de pământ vegetal. Da? 50 de metri cub de pământ. Uitați cum am curățat. Cu mașinuța asta din spate.